Salutare lume! Astăzi avem un amplificator Onkyo Integra A8057. Din câte vedeți, are următoarele funcții pentru canale A, B și A plus B, balans, ăsta înalte, joase, cu funcția de tăiere a frecvenței din înalte, așa, filtru subsonic, să clarifici o leacă, loudness, muting, volumul foarte mare, partea care îi schimbă canalele, la fel și astea de jos și unul pentru microfon. Pe acest amplificator nu am butonul ăsta de aici, așa arată el. Uitați aici, dacă vreau să schimb canalele, așa face. Eu o las pe auxiliar. Playerul este tot același, de pe un CD-ul. Și să vă arăt, asta e boxa pe care o să cânte. Dați aici în spate și cum arată. Așa ea. Acum să-i scot capacul să vedeți ce are înăuntru. Dați aici. Mare minunăție. Da. Înainte au avut alt transformator, am pus unul mai puternic, de 300 de W. Așa. Ăștia sunt condensatorii lui vechi. Este alimentat cu 2 ori 40 de volți, după filtraj 2 ori 55. Vedeți aici, groundul la transformator trece prin două diode, deci este izolat. Așa. Aici e etajul de amplificare care face parte de aici. Deci se vede, are un operaționar care manevrează tot sistemul. Aici are un, să zic eu, un MOSFET. Deci are și MOSFET în montaj. Este un amplificator clasa AB cu 0,0018% distorsiuni. Cam așa arată. Dacă vreți să căutați pe internet să vedeți cât are, eu vă zic așa după mine. Uitați, aici are protecție, odată la scurt circuit și la cei 5 secunde de pornire. Are protecție la temperatură înaltă. Acest model nu are nevoie de ventilator, nu se încălzește prea tare. Așa, protecție e la fel ca la alte amplificatoare. Dacă dai prea tare pe o boxă de 50 de W, acest model are mai mult, duce peste 100 de W per canal. Deci dacă îl dai mai tare să forțezi boxa, intră în protecție, se oprește. Dacă mai încerci să faci asta încă o dată, a treia oară, nu-ți mai pornește protecția. Deci va trebui să-l oprești și să-l pornești înapoi. Vedeți, acum releul trebuie să cupleze. Se va vedea. Așa. Acum, altele ca altele, să facem și o probă. Dat încet. Niciodată în viața mea. Acum nu mai cuplează, fiindcă e a doua oară.
Bineînțeles, dacă îi pun niște boxe mai puternice, nu mai faci treaba asta. De exemplu, dacă pun boxele astea mari de la Alien, nu o să mai facă treaba asta cu protecția, deoarece boxele alea suportă chiar mult peste puterea acestui amplificator. Acesta este etajul de amplificare pentru pick-up, pe care nu-l mai folosim în ziua de azi. Și altceva ce aș putea să vă mai zic, că acest amplificator funcționează la o tensiune de 2,55 de volți cu doar 2 tranzistori pe canal. Deci vă dați seama, 2 tranzistori pe această tensiune și nici nu are nevoie de un ventilator. Da, cam asta e tot ce vă pot arăta. Altceva mai puneți întrebări. Dacă vreți să mai știți altceva în plus, dacă nu, tăceți din gură. Așa că, la revedere!